Deși să m-am găsit la un episod. Astăzi o să vă arăt un life hack pentru școală. Ok, stați o clipă să pun camera așa. Ok, și aveți nevoie de un stilou. Stați să îl pun. Un stilou. Am așa. O cariocă. De oricare culoare. Și un capac de mină. Aveți nevoie prima dată de stilou. Acum, aveți nevoie să puneți o chestie din asta, dacă o vedeți. Puneți aici. Apoi puneți această chestie aici. Stați o clipă. Vă faceți un mic loc și vă puneți asta aici, da? Și arată cam așa. Apoi aveți nevoie de capacul de la carioca groasă. Acest capac aveți nevoie. Și îl puneți aici. Și aveți pistolul. Cea mai tare fază este că puteți să trageți în spate. Pium, pium. Și aveți aici mină. Să vă puneți câtă mină vreți, dar este super cool. Sper că v-a plăcut acest hack pentru școală. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați subscribe, like și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa! Să încarc